să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu cu smerenia necesară din cartea lui Moise de la Numeri, capitolul 11. Astăzi voi citi doar versetul 23. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu din cartea Numeri, capitolul 11, versetul 23. Domnul a răspuns lui Moise: nu cumva s-a scurtat oare mâna Domnului? Vei vedea acum dacă ceea ce ți-am spus se va întâmpla sau nu. Vei vedea acum dacă ceea ce ți-am spus se va întâmpla sau nu. Până aici cuvântul lui Dumnezeu. Să ne rugăm. Tatăl nostru ceresc, îți mulțumim, Doamne, în primul și în primul rând că Tu ai venit să ne spui Evanghelia. Doamne, Tu vezi în inima noastră că de multe ori avem poate aceleași gânduri, atitudini ca și Moise aici, că nu era sigur de cuvântul Tău și de promisiunile Tale. Doamne, Tu vezi și din inima noastră câteodată că e acolo îndoialea. E acolo acea nesiguranță față de cuvântul și de promisiunea Ta. Doamne, iartă-ne când în loc să ne încredem fără nicio condiție în Tine, în loc să Te vedem pe Tine ca și Domnul și Dumnezeul Atotputernic, vedem alte lucruri din viața noastră sau din conjunctura vieții noastre mai mari ca și Tine. Iartă-ne, Doamne, când în acest mod păcătuim împotriva Ta. Iartă-ne, Doamne, și în zilele trecute când poate anumite situații din viața noastră ne-au dus la gândul sau vorbă sau faptă care n-a fost conform cu cuvântul Tău, cu voința, cu dorința Ta. Iartă-ne, Doamne, când am păcătuit împotriva Ta. Strigăm la Tine, Doamne, chiar și pentru acele păcate pe care noi poate nici nu le-am observat sau poate despre unele nici nu credem anumite fapte sau atitudini că ar fi păcat în fața Ta. Iartă-ne, Doamne, păcatele vrute și nevrute, știute și neștiute. Și îți mulțumim că prin Iisus Hristos putem striga și noi acum la Tine. Doamne, îți mulțumesc pentru fiecare persoană în parte pe care ai adus, ai călăuzit și putem fi împreună. Îți mulțumim, Doamne, pentru acest locaș, această casă unde ne-am putut întâlni. Și îți mulțumim, Doamne, că în mod deosebit acum putem fi în jurul cuvântului Tău. Îți mulțumim, Doamne, că Te putem lăuda chiar și prin cântece. Îți mulțumim că prin rugăciune putem fi în fața tronului Tău. Și îți mulțumim că Tu ești printre noi prin cuvântul Tău. Doamne, ne rugăm ca Tu să lucrezi în inima noastră, în viața noastră. Lucrează, Doamne, prin Duhul Tău și deschide-ne inima noastră. Dă-ne, Doamne, o atitudine smerită în fața cuvântului Tău. Doamne, vorbește-ne fiecăruia în parte. Tu ne cunoști, Tu ne știi fiecăruia situația, greutățile, problemele. Tu știi de ce avem nevoie și ne rugăm, Doamne, ca Tu să ne vorbești fiecăruia în parte. Îți mulțumesc, Doamne, că poți striga la Tine și Te rog ca Tu să Te înduri și de mine și dăm cuvintele Tale, dă-mi adevărul Tău, ca tot ceea ce voi rosti să fie pentru slava Ta. În numele Domnului Iisus Hristos ne rugăm. Amin. Amin. Adunarea poate lua loc. Vă mulțumesc. Data trecută am vorbit și am început să vorbim despre această temă, că ce aduce în viața noastră sau despre ce este vorba când un creștin își permite în atitudinea lui să înceapă să cărcotească, să murmure, să fie cu situația lui nemulțumită. Și de ce vorbim despre acest aspect? Trebuie să mă repet și data trecută am spus. În principiu noi studiem Epistola către Efeseni și în capitolul 5, la versetul 20, acum 2 săptămâni am studiat și am văzut pe larg cât de important este să fim mulțumitori. Dar am văzut și știm din propria viață că doar bați din palme
și nu devii mulțumitor. Chiar dacă poate chiar avem această dorință. Poate avem această voință că da, aș dori, Doamne, să devin mulțumitor. Dar doar așa, peste noapte, nu devine inima noastră mulțumitoare. Mai ales în anumite contexte ale vieții noastre. De aceea, data trecută am început să vedem cealaltă parte, să zic, a monedei. Dacă în viața unei persoane, în viața unui creștin, nu este acolo mulțumirea, nu ne-o dorim din toată inima noastră și cu toată atitudinea noastră, atunci data trecută am început să vedem și astăzi continuăm să vedem ce va fi în inima noastră, în viața noastră. Dacă nu e mulțumire, va fi altceva. Nu există situația că nu sunt mulțumitor și atât. Nu. Dacă nu sunt mulțumitor, atunci sunt nemulțumit. Voi fi un om care voi cârti, voi murmura, voi fi cu neajunsurile care sunt în viața mea. Și data trecută am văzut 3 aspecte legate de acest lucru, de acest adevăr. Primul lucru, data trecută am văzut și am vorbit mai mult despre caracterul sau din ce se vede nemulțumirea. Și am zis că în primul rând începe un om să vorbească despre lucruri care nu sunt reale. Le umflă, să zic așa. E probabil un sâmbure de adevăr că sunt anumite probleme, necazuri, neajunsuri, dar când un om începe să fie nemulțumitor și cârtitor, atunci o umflă situația lui. E cea mai deosebită. După aceea am văzut că această atitudine este contagioasă, se extinde. Foarte repede va trece la alții. Și cei din jur, doar care poate doar așa, l-am ascultat. Se va transmite și din nemulțumitor grupul lor se va umfla, se va îngroșa, deci vor fi din ce în ce mai mulți. Și al treilea lucru am văzut data trecută că omul acela se va retrage în sinea lui și nu o să-L mai vadă pe Dumnezeu. Relația cu Dumnezeu se va răci. Se va vedea doar pe el însuși și situația lui. Astăzi aș dori să vorbim despre 2 lucruri mari importante și prima lucru aș dori să vorbim despre cauza acestui lucru. Ce este cauza? Sau ce aduce în viața noastră nemulțumirea sau această atitudine? Și aici aș dori să enumăr câteva lucruri. Primul lucru sau prima cauză, ceea ce este în viața noastră și ce ne aduce nemulțumirea, în primul și în primul rând este necredința. Aș dori să subliniez că nemulțumirea nu este legată cu adevărat de ce ai sau ce nu ai. Nemulțumirea în inima noastră nu este legată de ceea ce avem sau nu avem în jurul nostru. De ce? Fiindcă nemulțumirea este o atitudine în inima noastră. Ceva interioară. Din interior vine nemulțumirea. Nu ceva exterioară. De aceea, mulțumirea sau nemulțumirea este o decizie în inima ta. Și când apare nemulțumirea, cu ea apare și necredința față de Dumnezeu. Am zis data trecută că poporul evreu, atunci am citit aproape tot capitolul 11, am văzut că ce mâncau? Mana. Ceea ce nimeni înainte și după aceea nu mâncase. Am zis că înainte erau sclavi, iar Dumnezeu i-a eliberat. Chiar atât de rea era condiția lor? Deci să trăiești o viață întreagă sclav și acum ești liber? Să mănânci ceea ce nimeni înainte și nici după aceea n-a mâncat? Chiar nu era loc de mulțumire? Da. Dar nu asta a fost ideea.
Poate și în viața dumneavoastră sau în jurul nostru vedem câteodată, sau chiar în viața noastră, că degeaba primim ceva, că mulțumirea nu ne-o aduce în sine. Mulțumirea sau nemulțumirea este o stare a inimii noastre, care se leagă de relația noastră cu Dumnezeu. Și în primul rând de încrederea sau credința față de Dumnezeu. De aceea trebuie să vedem că da, în primul și în primul rând, atunci apare nemulțumirea în viața noastră, când îndoielile față de Dumnezeu încep să crească. Deci cu cât mulțumirea din viața noastră scade, cu atât încrederea față de Dumnezeu în viața noastră, neîncrederea față de Dumnezeu începe să crească. În această situație am văzut că poporul lui Dumnezeu nu mai era sigur de ce au ieșit din Egipt. Dumnezeu le spusese clar, nu? Care este scopul, rolul, de ce i-a scos. Am și citit că Dumnezeu le-a spus acest lucru. În versetul 20, la sfârșitul versetului 20 citim că Dumnezeu le spune așa: pentru că n-ați ascultat de Domnul care este în mijlocul vostru și pentru că ați plâns înaintea lui zicând, pentru ce am ieșit noi oare din Egipt? Deci, ce spune Dumnezeu? Care-i problema? Nu ascultați de Dumnezeu și v-ați pus această întrebare, cu alte cuvinte, mai bine îndoială, oare de ce am și ieșit din Egipt? Adică nu mai are viața mea niciun rost, scop. Stai o clipă, de unde au ieșit? Din robie, din sclavie. Aveau mare rost în viața lor? Mare scop puteau să aibă? Ce scop putea să aibă viața lor? Să trăiesc de pe o zi pe alta. Maxim să o trec și pe astăzi fără să iau le spate câteva biciuri. Nu? Am mai trecut o zi fără biciuri. Nu? Cam asta ar putea fi, că mai mult de atât, ce? Să avansez în funcție? Să am o casă nouă? Să ce? Înțelegeți? Ce rol putea? Să scap de sclavie? Păi, omenesc vorbind, n-aveau nicio șansă să scapă. Înțelegeți? Deci, ce scop mai putea avea viața lor în robie? Față de asta cum sunt liberi. Și spun, păi, pentru ce am mai ieșit noi de acolo? Deci, vedeți, îndoiala față de Dumnezeu a început să crească în viața lor. Nu mai știau rolul și scopul vieții lor. Da, și atunci, imediat, asta este motivul de ce încep să nu mai creadă în Dumnezeu și în promisiunile Lui. Și ăsta este motivul sau cauza și în viața noastră când apare nemulțumirea. Începem să cărcotăm, să murmurăm, să fim nemulțumiți cu situația noastră. Indiferent de situația reală a vieții noastre, vedeți? Deci, situația reală a vieții lor era cu mult, mult mai bună. Au văzut atâtea și atâtea minuni ce a făcut Dumnezeu în viața lor. Au văzut faptul că Dumnezeu mergea în fața lor ziua și noaptea. Îi conducea, îi apăra. Nu era de ajuns. Nu era de ajuns fiindcă a apărut în viața lor îndoiala față de Dumnezeu. Și îndoiala față de Dumnezeu a dus necredința față de Dumnezeu. De aceea spun că nu aia este cu adevărat cauza nemulțumirii, că am sau nu am ceva. Am primit sau n-am primit ceva. Cauza nemulțumirii mele
este prin faptul că ce atitudine am față de Dumnezeu. Mă încred în El sau mă îndoiesc în El? Aici se dă bătălia. Dacă ne uităm puțin, Moise, în capitolul 10, capitolul anterior, în versetul 29, vorbește cu socrul său. L-a vizitat socrul său în tabără și ce îi zice Moise? Moise a zis lui Hobab, fiul lui Reuel, Madianitul, socrul lui Moise. Deci Moise vorbește cu socrul lui și spune: noi plecăm spre locul despre care Domnul a zis: eu vi-l voi da. Vino cu noi și îți vom face bine, căci Domnul a făgăduit că va face bine lui Israel. Deci ce zice Moise cu câteva zile înainte încă socrului său? Vino cu noi că Dumnezeu a promis, a făgăduit că îi va face bine lui Israel. Deci încă Moise cu câteva zile înainte știe bine că Dumnezeu le-a făcut o promisiune și Dumnezeu se va ține de acea promisiune. În capitolul 23, în verseturile 21 și 22, când Dumnezeu le promite că veți mânca carne, Moise mai era convins de acest lucru, că Dumnezeu ce a promis se va ține? Nu. Deci, vedeți, nu situația s-a schimbat, ci atitudinea interioară a inimii lui Moise. Asta se întâmplă și cu noi. Nu situația noastră materială, fizică, din societate se schimbă brusc și catastrofal, ci atitudinea noastră față de Dumnezeu. Deci îndoiala față de Dumnezeu este prima cauză a necredinței față de Dumnezeu și asta aduce în viața noastră nemulțumirea. A doua cauză în viața noastră este că ne permitem să punem sub semnul întrebării promisiunea lui Dumnezeu. Se leagă, bineînțeles, prima de a doua, dar îmi permit să pun semnul întrebării, a sublinia. Nu neg. Probabil creștinul nu neagă, sau nici Moise nu a zis că nu se poate. Doar își permite să pune acel semnul întrebării. Oare? Sigur? Precis? Și poate cunoaștem această atitudine și în viața noastră. Oare mă va asculta Dumnezeu? Sigur că nu m-a uitat. Precis că îmi vrea binele. Și în situația, conjunctura, aspectul actual. Nu-L negăm pe Dumnezeu. Nu ne împotrivim clar împotriva Lui. Doar ne permitem de a pune anumite întrebări, îndoieli mai bine zis. Îmi permit să am anumite îndoieli față de Dumnezeu. Doar îmi pot permite, nu? Sunt om liber. Să ascult doar așa de Dumnezeu cu ochii închiși? Că și eu am anumite sentimente, și eu am anumite gânduri, pot să am și anumite îndoieli față de Dumnezeu, nu? Da sau nu? N-ar trebui. De ce n-ar trebui? Fiindcă Dumnezeu cum ne iubește? Necondiționat, fără condiții. Și ce cere de la noi? Noi ce să facem? Să ne încredem în El? Cum? Tot necondiționat, fără condiții. Deci înțelegeți? Așa funcționează. El ne iubește necondiționat. Și prima oară El ne-a iubit pe noi necondiționat. Nu a zis X și Y și oricare dintre noi de aici. Dacă împliniți asta și aia, atunci îl trimit pe Iisus Hristos pentru voi ca și jertfă. A pus întâi condiție Dumnezeu. Sau necondiționat l-a trimis pe Iisus Hristos. Înțelegi? Deci doar atât cere Dumnezeu. Ai încredere în mine necondiționat. Că nu înțelegem, că nu pricepem, că nu știm cum va fi și cum va duce Dumnezeu la bun sfârșit, aia da, putem să o spunem, că Doamne, nu înțeleg, nu știu, totul e în ceață la mine.
Pot să spun, dar nu pot permite atitudinea de neîncredere, să am îndoieli față de el, să-l pun sub semnul întrebării ceea ce el a zis. Fiindcă poporul știa foarte bine că Dumnezeu le-a promis că îi scoate din Egipt și îi va duce pe acel teren, acel pământ, pe care l-a promis nu doar lor, ci lui Avram prima oară. Deci trebuia să știe foarte bine poporul de ce i-a scos Dumnezeu. Și am zis, Dumnezeu le-a zis, problema cea mare nu aia este că vreți carne, nu vreți carne, ce vreți, cum e. Nu. Problema cea mare este că poporul are această atitudine. Pentru ce am ieșit noi oare din Egipt? Deci asta este marea problemă. Pe care noi putem spune, păi, pentru ce să mai ascult de Dumnezeu? Pentru ce să mai citesc cuvântul? Pentru ce să mă mai rog în condiția actuală? Pentru ce să mă mai duc la biserică? Pentru ce scop sau rol mai are în viața mea aia sau aia? Poate nu vezi concret acum, dar nu ne putem pune sau nu ne putem permite această atitudine să ne îndoim de Dumnezeu, de a pune sub semnul întrebării promisiunile lui Dumnezeu. Exact aia ar fi fost cel mai mare lucru, să vadă că am ieșit din Egipt. Deci promisiunea lui Dumnezeu de aceea este adevărată că suntem afară din Egipt. Cu alte cuvinte, faptul că ne putem pune aceste întrebări era argumentul suprem. De ce în Egipt își puteau pune asemenea îndoieli și situații față de egipteni? Imediat cred că le dădeau argumente clare. Ce era argumentul clar? Biciul. Se rezolva treaba. Deci veneai cu nu știu ce, dar sigur că facem construcția așa și lucrăm și sigur că așa ar trebui și are un rost și scop și nu. Cred că stăteau foarte mult egiptenii cu ei la discuții. Foarte mult. Avem îndoielile noastre că, înțeleg? Asta trebuie să faci și punct. Și punct. Deci faptul că erau liberi, că puteau gândi și începe, era argumentul suprem că Dumnezeu i-a scos de acolo. Și vrea să-i ducă și să-i conducă acolo unde le-a promis. Al treilea lucru, sau a treia cauză de ce începem să ne îndoim de Dumnezeu și să avem necredință și să începem să fim nemulțumitori, este când începem să vedem sau să gândim sau să abordăm situația noastră fără El. Din ce în ce mai mult fără El. Deci cauza faptului că în inima noastră începe să crească nemulțumirea este prin faptul că din ce în ce mai mult, și asta am zis și data trecută, începem să vedem și să gândim, să analizăm situația fără Dumnezeu. Și ne bazăm pe noi înșine. Și asta am zis și data trecută, când Moise am zis, măcar de 20 de ori vorbește despre eu. Când în viața mea, fiecare dintre noi, vedem situația mea. Cum o văd eu? Ce o trăiesc eu? Cum o percep eu? Bineînțeles că Dumnezeu nu ne-a cerut niciodată să nu trăim ziua. Dar Dumnezeu ne cere nu să negăm ceea ce simțim, ceea ce trăim, ceea ce este în noi. Nu. Ci Dumnezeu doar ne cere că lângă acest lucru ce să facem? Să-L mai punem și pe El prin promisiunile Lui. Deci nu aia spune Dumnezeu că tu ceea ce simți, ceea ce trăiești, cu ceea ce te zbați, cu ceea ce este, pune la o parte, nici nu e adevărat. Nu. Tu ești un creștin și lasă astea. Nu. Toate astea există. Dar astea se pot contrabalansa sau pune în echilibru cu ceea ce spune Dumnezeu și ceea ce este Dumnezeu. Că dacă îl scoți pe El, atunci astea vor crește mari. Cred că cei mai mulți de aici vă aduceți aminte de cântarele acelea pe vremuri erau. Într-o parte se punea în alimentară, se punea cărnița,
dacă tot vorbim de carne, se punea cărnița și atunci ce făcea cântarul? Dâng, da? Trăgea asta jos cărnița și atunci aici punea șefa de raion de la carne, punea jumătate de kil, mai punea 100 de grame, încă 200 și nu știu. Cumpărai 5 kg de carne pe vremuri, așa e? Doar așa, dintr-o dată. 5 kg. Și punând greutățile, ce făcea cântarul? Da? Se echilibra. Nu dispărea nici ăsta, dar nici... Și exact Dumnezeu asta spune. Pune cât e o promisiune lui Dumnezeu. Cum se va împlini, ce va fi, nu știu. Nu pot spune. Dar promisiunile lui Dumnezeu, caracterul lui Dumnezeu, atitudinea lui Dumnezeu față de tine, te va echilibra să duci o viață mai echilibrată. Deci, acest lucru este în viața noastră important, să dorim să nu apreciem situația noastră fără Dumnezeu. Deci, cauza când suntem nemulțumiți, de foarte multe ori, este aceea că apreciem situația din viața noastră fără Dumnezeu. Din ce în ce mai mult începem să gândim fără Dumnezeu. Și da, de multe ori trebuie să întrebăm, da, oare unde-i Dumnezeu atunci în viața mea? Unde-i Dumnezeu acum în viața mea? Da, asta e realitatea, să zic, cruntă pe care o văd eu. Dar unde în această realitate Dumnezeu? Înțelegeți? Da, asta este, așa mă afectează, așa o trăiesc situația. Mi-e neplăcută, mi-e dureroasă, nu o doresc, nu i-o doresc nici dușmanului, dar unde-i Dumnezeu în toată această atitudine și situație? Că fără El, unde vom ajunge? Fără El, care va fi atitudinea omului cârtitor, nemulțumitor? Primul rând, va fi atitudinea de om care nu are nicio speranță. Nemulțumirea îți va lua speranța. Sau cu alte cuvinte, pofta de viață. Cu cuvântul sau diagnosticul de astăzi, devii cum? Depresiv. De ce? Fiindcă sunt nemulțumit cu ceea ce este în viața mea. Care va fi atunci atitudinea omului nemulțumit? Păi trecutul este dezastros. Prezentul este catastrofal. Iar viitorul nici nu există. Fără speranță, nici nu există. De ce? Fiindcă mă văd doar pe mine și problema mea, care iară spun, e reală probabil. Dacă am ajuns la situația că petrecem mai mult timp cu problema noastră, atunci poate am și umflat-o din țânțar, am făcut armăsar. Dar la început este reală problema. Dar fără Dumnezeu ajung într-o situație când problema devine armăsar, ceva extraordinar de mare, un munte de problemă, care e de nerezolvat. Și nu mai există viitor, nu mai există speranță, nu mai există nimic, doar problemă. Și ajung acolo că, de ce am și ieșit din Egipt? De ce am și ieșit din Egipt? De ce să mai și trăiesc? Cu adevărat asta au spus. De ce am ieșit noi din Egipt și de ce să mai trăiesc? Adică, cu alte cuvinte, era, cam așa spunea pe limbajul nostru. Mai bine ar fi să ne ducem înapoi în robie. Mai bine ar fi să ne ducem în robie. Adică robia ne dădea mai mare speranță de viață decât situația de acum. Chiar? Chiar? Cu alte cuvinte, ne mergea mult mai bine fără Dumnezeu în robie decât în libertate cu Dumnezeu. Da? Deci vedeți unde duce această atitudine. Duce la faptul de a spune cu Dumnezeu e mai rău decât fără Dumnezeu. De aceea spune Dumnezeu că asta e problema cu adevărat. Nu carne sau nu carne sau câtă carne. Problema adevărată este de aici.
atitudinea inimii față de Dumnezeu. De aici vine nemulțumirea, cârtirea. De asta e cauza adevărată. De aceea Dumnezeu să se îndure de noi și să vedem în viața noastră și să putem aprecia cât mai repede sau să fim conștienți cât mai repede. Când deja îmi permit să nu doresc să fiu mulțumitor, să-mi aduc aminte că am pornit în jos pe un deal care foarte greu mă pot opri. Cât mai repede să-mi pot conștientiza că acea cale pe care mi-am permis-o să o pornesc în jos către nemulțumire, prin faptul că nu doresc să fiu mulțumitor, nu îmi va aduce nimic bun. Și acum, la sfârșit, exact asta aș dori să vorbesc. Ce ne aduce? Ce este urmarea nemulțumirii? Ce este urmarea faptului când începem și ne permitem să fim nemulțumiți, să fim mulțumiți și ne permitem să avem această atitudine față de Dumnezeu? Prima urmare, ne va distruge multe lucruri din viață. Ne va distruge multe lucruri din viață. Aș dori să subliniez, nu mântuirea ți-o pierzi. Da? Deci faptul că un creștin devine nemulțumit nu-și pierde mântuirea. Nici Moise nu și-a pierdut mântuirea. Da? Deci asta să o subliniem. Mântuirea nu e pe baza a ascultării sau a faptelor noastre, ci alte lucruri vom pierde. Cu adevărat vom pierde acele binecuvântări pe care Dumnezeu și așa ni le-a dat, dar noi nu le mai trăim ca binecuvântări. În primul rând, haideți să vedem faptul că ce se întâmplă. Poporul, în versetul 33, citim așa, la Numerii 11, capitolul 11, versetul 33, spune așa: pe când carnea era încă în dinții lor, fără să fie mestecată, Domnul s-a aprins de mânie împotriva poporului și Domnul a lovit poporul cu o urgie foarte mare. Adică ce-au pierdut? Nu s-au putut bucura pentru carne. Da? Au primit carnea? Au primit. Poate ați citit și restul întâmplării sau povestii și știți ce s-a întâmplat. Știți că au primit carnea. Știți că au adunat carne extraordinar de multă poporul, dar n-au putut cu adevărat să se bucure de el. Au pierdut. Au pierdut acel lucru, acea binecuvântare. Este parcă acea atitudine când, poate o cunoașteți, un copil este nemulțumit și miorlăie și plânge. Și degeaba îi dai lui ceva jucărie, că tot nu se bucură de ea. Fiindcă el ce dorea? Altceva. Degeaba îi dai această jucărie sau acel lucru, că nu, mie nu-mi trebuie nici asta, nici asta, nici asta, nici asta și miolă e mai departe. Și ce se întâmplă? Nu se poate bucura pentru ceea ce are. Deci, în primul rând, pierdem ceea ce am avea cu adevărat. Poporul aici a pierdut faptul de a se putea bucura că Dumnezeu le-a dat ceea ce au cerut. Da, dacă ne permitem acest lucru față de Dumnezeu, nu o să ne putem bucura pentru atâtea și atâtea binecuvântări pe care le primim zilnic. Fiindcă focusul nostru, am zis, va fi ceea ce nu avem. Din ce în ce mai puțin va fi pe Dumnezeu și ce ne dă, ci mai mult va fi pe ceea ce nu avem și ceea ce gândim noi. Deci vom pierde. Ne va distruge bucuria, ne va distruge, să zic, pofta de viață, de a dori, de a fi, de a ne bucura, de a trăi efectiv. Ne distrugem pe noi înșine. Nu pe alții, în primul rând pe noi înșine. Bineînțeles că trăind între ceilalți, îi vom afecta și pe cei din jurul nostru. Această atitudine de nemulțumire, cum am zis,
este contagioasă. Deci vom pierde, vom distruge lucruri din viața noastră, ceea ce sunt acolo și de care am putea să ne bucurăm. Pe care Dumnezeu ni le dă și așa, fiindcă El ne iubește necondiționat. Da? Deci El în continuare ne va iubi necondiționat și nu spune, ești nemulțumit, stai să închid eu toate robinetele. Nu. Deci Dumnezeu, atitudinea Lui va fi în continuare față de tine, că te va binecuvânta. Doar tu distrugi acele binecuvântări, adică nu le vei observa, nu te vei bucura pentru ele, nu le vei trăi ca acele binecuvântări. Al doilea lucru care este urmarea nemulțumirii este că te descalifici. Te descalifici în viață. Pe tine însuși. Cu o altă idee să spun, îți dai cartonaș roșu. Dumnezeu îți dă ceva, te pregătește pentru ceva și nu o să te poți bucura pentru acel lucru. Concret, în situația actuală, Dumnezeu i-a scos din Egipt pentru ce? Să-i ducă pe terenul făgăduinței, pe pământul făgăduinței. Cu această atitudine de nemulțumire, ce au făcut? Deja am zis și data trecută, în capitolul 13 citim că cei 12 care sunt trimiși să se uită la Canaan, la acel teren ce Dumnezeu a zis, acel pământ care îl dă, când vin înapoi acei spioni, poporul ce spune cu această atitudine? Nu se poate. Nu se poate cuceri. Deci ce a făcut poporul cu această atitudine de nemulțumitoare? S-a descalificat. A pierdut acel lucru de a putea intra și a putea avea acel pământ pe care Dumnezeu i l-a promis. Și nu doar pământ au primit acolo, ci știm foarte bine din întâmplarea mai târzie, când Iosua a intrat cu poporul, că au primit casele, au primit tot ce aveau cei de acolo, via, pământurile semănate, tot au primit, da? Deci s-au dus, să zic așa, cu mâna în buzunar, n-aveau nimic, că n-au ieșit cu mare lucru din Egipt. Bine, le-au dat câteva lucruri, dar n-aveau nimic ei. Și au primit totul, să zic așa. Îi aștepta totul dincolo. Cu această atitudine de nemulțumitoare, au pierdut această posibilitate, această binecuvântare. Încă o dată zic, nu și-au pierdut mântuirea. Deci cei care se încredeau în Domnul nu și-au pierdut mântuirea, ci au pierdut faptul de a vedea că Dumnezeu poate lucra și își va împlini promisiunea. Ce vom pierde atât timp cât stăm acele zile, săptămâni, luni, în situația asta, în starea asta de nemulțumitoare? Pierdem toate acele lucruri pe care Dumnezeu ni le-a dat. Și am zis puțin doar despre depresie. Un om care începe să fie depresiv, ce face? Care nu are speranță. Un om fără speranță, ce face? Păi nu mai vrea să facă nimic. În primul rând, ce nu vrea să facă? Nu cunoașteți, n-ați fost niciodată fără speranță. Nu mai are poftă de mâncare. Nu mai vrea să mănânce. De ce? Nu are ce mânca? Eu cred că cei mai mulți au ce mânca. Nu e bună mâncarea? Ba da. Nu e o binecuvântare de la Dumnezeu dacă avem mâncare? Ba da. Și ce facem? Pierdem acea binecuvântare. Nu mi-e foame, nu mi-e poftă, nu-mi trebuie nimic. Înțelegeți? După aceea, dacă mai stai mult, după aia nu mai ai poftă și chef nici să te scoli din pat. De ce? Nu poți merge? N-ai unde merge? N-ai ce să faci? Ba da, doar pierzi, te descalifici în sensul acesta, înțelegeți?
Dumnezeu ți-a dat mâncarea, ți-a dat. Dumnezeu ți-a dat sănătatea să te ridici, da. Dumnezeu îți dă, da. Dar toate acestea și am putea enumera multe alte lucruri care le pierdem. Ne descalificăm să trăim cu ele. Nu fiindcă nu le avem. Fiindcă ne permitem această atitudine de nemulțumitor față de Dumnezeu. Fiindcă da, poate este o problemă în viața noastră. Dar nu abordăm problema și nu la aia lucrăm cum să se rezolve, ci lucrăm la ea cum să fie din ce în ce mai mare, catastrofală. Deci pierdem faptul de a vedea binecuvântările lui Dumnezeu. Ne descalificăm. Și ultimul lucru, totuși aș vrea să subliniez că Dumnezeu își ține promisiunea întotdeauna. Indiferent cât de jos ajungem, indiferent cât de mare să fie, să zic așa, problema din viața noastră, Dumnezeu nu te va lăsa acolo niciodată. Dumnezeu nu va spune niciodată, fiindcă tu nu te-ai încrezut în mine, gata, eu te-am lăsat și te-am părăsit. Oricât de nemulțumitor am fi sau am cârcotit sau am fi spus sau făcut ceva, există întotdeauna scăpare. Există întotdeauna rezolvare. Și această rezolvare este, bineînțeles, prin faptul când mergem în fața lui Dumnezeu. Rezolvarea este atunci și întotdeauna când mergem la Dumnezeu și spunem situația noastră, o mărturisim. Moise a spus că are o problemă, că singur nu poate să conducă acest popor. Dumnezeu ce a zis? Moise, tu cârtești acum și eu să-ți mai dau și ajutoare? Asta a zis Dumnezeu. Nu. Ce am citit de la versetul 16? Că Dumnezeu a zis foarte bine. Alege 70 de oameni și voi împărți această treabă pe care o ai tu în datorare cu cei 70. Deci 71 de acum încolo, nu unul singur. Deci când Moise s-a dus la Dumnezeu și a zis situația lui cu adevărat, Dumnezeu a fost dispus să-l ajute. Chiar dacă Moise nu s-a schimbat cu adevărat în clipa aceea și a cârtit mai departe. Deci când mergi cu adevărat la Dumnezeu cu problema ta, atunci Dumnezeu întotdeauna este dispus să te ajute. Și nu pentru faptul ceea ce suntem noi sau ce am făcut noi, ci pentru Iisus Hristos. Fiindcă El, Dumnezeu, te iubește prin Iisus Hristos necondiționat. Pentru Iisus Hristos, El întotdeauna este dispus să fie ajutorul tău. Indiferent cât de mult nu te-ai încrezut în El, indiferent cât de mult ți-ai permis să te îndoiești de El, indiferent ce atitudine ai avut față de El, Dumnezeu niciodată nu o să spună nu celui care merge la El. Niciodată nu o să spună nu, tu nu mai poți veni la mine. Dumnezeu întotdeauna ne cheamă la El și întotdeauna ne așteaptă. Întotdeauna ne așteaptă Dumnezeu. Deci există rezolvare și scăpare. Dar singura rezolvare și scăpare este atunci când am văzut că nu am pe nimeni altcineva, doar în El mă pot încrede necondiționat. Da? Deci asta e singura condiție ceea ce cere Dumnezeu de la noi. Să ne încredem în El necondiționat. Să-i spunem lui situația, problema, să zic, nenorocirea în care am ajuns, ce am pierdut și unde suntem, dar să spunem sincer, cu acea încredere că da, Domnul este Dumnezeul nostru. Și vreau să mă încred în Tine, Doamne. Nu știu ce să fac, nu știu de unde să o iau de la început, nici nu știu ce să fac, dar la Tine vreau să merg. În Tine vreau să mă încred. Și asta este singura condiție. Dumnezeu asta ne cere, să ne încredem în El. Fiindcă dacă cu adevărat nu ne încredem în El, nici nu mergem la El. Deci ăsta este argumentul de ce mă duc la El. Fiindcă mă încred în El. Când deja mergem în fața lui Dumnezeu în rugăciune,
atunci deja în inima noastră deja este acolo o încredere. Așa cum este, dar este o încredere în El. Și acest lucru vrem, ca Dumnezeu să ne învețe să dorim să ne încredem în El. Vă doresc acest lucru, fraților, surorilor, să vedem și să conștientizăm, cum zice Pavel în capitolul 5, pe la versetul 15-16, gândiți-vă bine cum trăim. Să nu trăim fără înțelepciune. Să vedem ce este în viața noastră. Nimeni nu te va putea schimba, niciun om. Da, avem această îndatorare să ne atenționăm unul pe altul. Să-i spunem, frate, soră, mai gândește-te de câteva ori. Sigur că asta e calea. Sigur că atât de rea e situația precum o spui. Sigur că nu ai de ce să fii mulțumitor față de Dumnezeu. Dar fiecare dintre noi trebuie să luăm această decizie. Nimeni nu va putea lua decizia în locul tău că te încrezi în Dumnezeu sau nu te încrezi în Dumnezeu. Că dorești să-i fii mulțumitor sau nu dorești să-i fii mulțumitor. Nu va putea nimeni altcineva în inima ta, în cugetul tău, în gândirea ta să iei decizia. Și încă o dată subliniez. Nu ceea ce ne înconjoară este motivul nemulțumirii. Ce ai sau ce nu ai. Motivul nemulțumirii va fi întotdeauna atitudinea din inima noastră față de Dumnezeu și față de cuvântul, de promisiunile Lui. Vă doresc să putem să ne încurajăm unul pe altul și vă doresc ca Dumnezeu să ne învețe să dorim și să putem fi din ce în ce mai mulțumitori. Amin. Să ne rugăm. Tatăl nostru, dorim să-ți mărturisim că da, de atâtea și de atâtea ori, poate și în viața noastră a fost acolo neîncrederea față de Tine, neîncrederea față de promisiunile Tale. Când am văzut în viața noastră o situație fără ieșire și fără speranță, fiindcă problema care era a crescut atât de mult în inima, în gândirea, în atitudinea noastră, încât a devenit mult mai mare ca Tine, Tatăl Ceresc, Domnul Dumnezeul și Creatorul pământului și cerului. Când a devenit problema noastră mai presus de orice de pe acest pământ. Doamne, iartă-ne când atitudinea noastră a fost greșită și este greșită față de Tine. Când promisiunile Tale începem să le uităm și în abordarea noastră față de Tine, ne permitem o atitudine necorectă, nebiblică. Te rog, Doamne, ca Tu să lucrezi prin Duhul și cuvântul Tău în inima noastră. Tu să ne dai o inimă deschisă care dorește să audă cuvântul Tău, atenționarea Ta. Doamne, Tu să folosești și pe cei din jurul nostru sau orice alt mijloc să ne atenționezi, Doamne, în asemenea situații. Tu știi, Doamne, că poate câteodată chiar ne supărăm când alții ne atenționează. Doamne, fii milos față de noi și Tu să ne dai o inimă deschisă în asemenea situații. Dar îți mulțumim că Tu ne-ai promis că nu ne vei lăsa, chiar și în asemenea situații. Tu nu îți vei întoarce spatele către noi. Tu ne vei iubi în continuare necondiționat, fiindcă Tu din totdeauna ne-ai iubit prin Iisus Hristos necondiționat. Doamne, învață-ne mai mult și mai mult să dorim să ne încredem în Tine necondiționați. Nu doar atunci când am înțeles sau înțelegem sau pricepem sau percepem anumite lucruri, ci încrederea cu adevărat atunci este când noi nu înțelegem anumite situații și dorim din toată inima noastră să ne încredem totuși în Tine. Ca un orb care ascultă de Cel care îl conduce. Așa trebuie să trăim și noi față de Tine. Doamne, ajută-ne în asta. Doamne, fii cu noi și călăuzește-ne viața noastră și astăzi și în zilele următoare. Doamne, Tu să fii Cel care ne binecuvintezi cu toate acele lucruri de care avem cu adevărat nevoie. Tu știi că de multe ori poate avem anumite dorințe, pofte, care nici nu ne sunt cu adevărat necesare. Doamne, arată-ne acele lucruri și învață-ne să putem și să dorim să renunțăm la acele lucruri.
Te rugăm, Doamne, ca Tu să fii cu noi, ne rugăm ca Tu să fii și cu cei dragi nouă, cu familiile noastre. Te rugăm ca Tu să fii și cu cei care nu au putut astăzi veni și să participe. Te rugăm, Doamne, ca Tu să ne binecuvintezi pe toți. În numele Domnului Iisus Hristos ne rugăm. Amin.